Bună ziua, mă numesc Cosmin și azi vă voi arăta cum să vă conectați la un ISCP. Uh, Este un program la care puteți urca un Gmail pe host de SAM, logic. Intrăm în el, o să las eu un link de descărcare. Intrăm în el și vedem aici, o să ne dea pe SFTP. Noi o să alegem FTP. Și aici, de fapt aici, la hostname o să scriem ce vă scrie și vă... eu o să scriu asta, dar o să vă scrie ceva aici vă. Stați așa, aici, server host, o să vă scrieți ce scrie aici la FTP. La mine nu este așa, noi trebuie să scriem IP-ul serverului, dar voi nu o să scrieți. Așa. 144.100. Și aici la username o să scriem port underline și portul care îl avem 71. De fapt, ce vă scrie acolo? Și parola de la server. Am uitat-o. Trebuie să... test. Da, test. T. Și dăm login. Login. Așa, așteptăm și o să ni se conecteze. Mamă, ce-am răcit. Da. Haide bă. Așa, aici este serverul nostru. Aici. Vă alegeți voi de aici, de sus, desktop. Acum avea rege cum puneți Gmail. Și vă alege unde aveți Gmail, puneți pe el, Xerox test. Și astea de aici, astea toate fișierele astea, ce vă scrie, le copiați peste astea, urmă ștergeți server CFG, pe urmă punem ăsta de aici. Și mai încolo să aflați în tutorialele următoare. Următoare, da. Mulțumesc pentru vizionare. Nu ar strica un subscribe, un like, un comment. Da. Salut, baftă și baftă încă o dată să urcați un Gmail și puteți să urcați un Gmail și cu Filezilla. L-am și pe la calculator pe aici undeva, într-un folder. Dar este puțin mai greu că nu puteți să le copiați direct și nu cred că vi le schimbă. Da. Și cam atât a fost. După cum vi-am spus, mulțumesc pentru vizionare. O zi bună. Ciao.